Cercetarea. Freeze, motherfucker! Aha. Când am fi putut pentru ca să facem proces verbal de ultrage adus guvernului și nouă ca agenței forței publice de către sus numitul proprietar. Hai forței, păi, așa. Dar am crezut de cuvință. Ha! Să nu mai să și ne-am mărginit. Aia, aduce pe proprietar. Bang, bang, bang. Ce faci, nu vezi pe unde treci? Come on, motherfucker, let's go. Îl duce pe proprietar. Până la secție. Hai că ai... Ce caută asta aici? Hai, ale. Trebuie să jegoșești tu scena. Hai, asta, nu mai pui nimic. Bă, murdărești. Așa, pentru a-i trece momentele de primă criză. Da, cred așa. Prima furie, fiindcă pretindea până la sosirea noastră ambele chiriașe. Măi, nu mai pune, pe bune. Ești cretină, ce ai? Ia-ți și portocala de aici. Pretindea până la sosirea noastră că ambele chiriașe împreună cu mama și mătușa sa l-ar fi lovit. Și chiar l-ar fi implodat încât de-abia a scăpat spre a veni să reclame. Hai că nu mai fac nimic dacă mai pui ceva. Ajunge. Care noi n-am constatat fiind dus la o altă chestiune de aceeași natură în strada pacienți. Având în vedere că după cum rezultă din declarația părților, aseară ar fi venit domnișoara Matilda Popescu în trăsură. În birjă, singură, fără mobilă, numai cu doamna, cu mama sa, doamna Gheoala Ionescu. Ca să vadă când începe a se muta domnișoara Lucreția Ionescu împreună cu mătușa sa, doamna Aneta Ionescu. Așa. Anica Ionescu. Iar acestea au început să râdă, spunând că parol, dumneavoastră ați luat casa. Iar la întrebarea domnișoarei Matilda Popescu, de ce râde? Vechile chiriașe atunci au început noile chiriașe să râdă. Iar la întrebarea domnișoare Ionescu, de ce râde?
așa. Da, să le-am dat armână în regulă. Și atunci au început să caute pe propriul altar. Nu! Care era ascuns în casa sa de alături. Nu sunt aici. Considerând că la pretențiunile chiriașelor să-ți numită proprietar afară! Cât pe doamna Lucreția de asta așa și pe mătușa sa nu! Așa? Căci nu le mai dă casa! Neplăti regula chirie și având chiar petrecut o datorie de 22 de lei și soba stricată. Doamna Anica Ionescu exasperată. Banc! Să-i crape ochii cu-i minte! Dacă datoria e de la chirie și soba nu era așa! Pe când domnișoara Matilda Popescu a zis că dacă se știe cu casa încurcată, de ce o mai închiriază și la alții? Cu dumneata nici nu mai vorbesc până nu achiți întreaga datorie. Până nu vezi chirie toată chiria, că n-am poftă și de alt lucru. Și atunci pretinde dânsul că la ambele chiriașe chiriașele a sărit asupra cauzându-i leziuni. Având în vedere că după intervenția noastră spre a împăca pe epuizat, Mitică Pișculescu își schimbă profesia. Nu mai vrea să fie comisar sau regizor. Cred că am aflat de ce s-a răzgândit Eminescu să se mai însoare. În text spune că printr-o bună învoire părțile să se înțeleagă. E un fel de cerase la porumbel. Când vede camera se intimidează.